Vorbeam mai devreme în studio de muzica nouă. Voi ați remarcat că nu se mai fac colinde de noi? Adică în ton cu muzica asta modernă? Și te referi la muzică de Crăciun internațională sau colinde muzică românești? De Crăciun, domnule, națională și internațională, dar trep de-astea, ce se ascultă acum? Eu am văzut prin parcări niște domni care târâie o boxă după ei și par niște colinde, eu n-am mai auzit colindele alea niciodată, sunt noutăți absolut. Crezi că le știi pe toate? Ai curajul să riști totul? Joacă dublu sau nimic. Și jucăm dublu sau nimic. Avem 800 de euro astăzi pentru Bogdan de la Pitești. Bună dimineața, Bogdan. Salut, Bogdan. Venit. Salut, salut. Ce faci? Mulțumesc, bine. Acasă, te simt că ești acasă? Da, da, da. Cu cine ești acasă? Cu familia, tot ai mei. Perfect, cât suntem? Cât suntem? Patru. Patru și pisica, cinci. Cinci. Și pisica, uite. Are și listă pentru pisică. Ne aude familia? Da, da. Auzim, auzim. Așa e, dimineața. Bună dimineața. Bună dimineața. Păi numai una? Să rămână doamnă. Restul familiei ce? Ce face restul? Și pisica? Au amuțit. Au amuțit. Bine. Și pisica miau. Să emoții. Da, da, da. Bogdan, tu să n-ai emoții. Nu, nu. Trebuie să fii un exemplu pentru familia ta. Sigur că da. Astăzi plecăm de la 100 de euro. Da. Și creștem lejer către 800, așa că nu trebuie să ai emoții. Da, am înțeles, sigur. Să aveți grijă, doar eu fac datoria să spun de fiecare dată când sunt mai mulți oameni pe lângă concurent, mare grijă la ajutoare, să nu depășim timpul. Asta e cel mai important, da? Am înțeles. Sunt 6 secunde pentru fiecare răspuns. Dacă dai mai multe răspunsuri, se ia ultimul dat în timpul regulamentar. Gata, Bogdan? Gata. Hai. 100 de euro. Prima întrebare de astăzi, Bogdan, pentru 100 de euro este: un capăt al barajului de la Porțile de Fier este în România. În ce țară este celălalt capăt? Iugoslavia. Iugoslavia? Cât ține Bogdane? Ce Iugoslavia, bre? Care Iugoslavia? Bogdan, cât ține? Ar putea fi și în Cehoslovacia, dacă... Da, nu știe de zonă. Nu, Cehoslovacia, nu, Serbia, 50. Mulți înainte. Mulți înainte. Și încă spui Iugoslavia? Ei, Iugoslavia s-a fărâmat în multe țări. Acum ce țară ar fi acolo? Am înțeles, Serbia, am spus. Ai spus Serbia, ai spus Iugoslavia. Eu n-am auzit Serbia, am auzit Iugoslavia. Da, Iugoslavia, și am auzit tot Iugoslavia. Spus, da. Da. Numai Iugoslavia din... sunt vreo 30 și ceva de ani. 30 de ani. Da. Da. Nu știu ce să... Nu mai e țară. Iugoslavia nu mai există. Ca adică... și cum ai zice... În Disneyland. În ce țară se află orașul Chișinău? În URSS. Da. Nu e... Da. Deci Iugoslavia doesn't exist. Da, nu. Cu alte cuvinte. Da. Măi, Bogdane, ce mai of. Păi și toată familia acolo, pisica n-a zis căh. Măi, alo. Da, vă aud. Of. Pare rău. Ne pare rău, Bogdan. Mulțumim, Bogdan, te pupăm, numai bine, la revedere. Vezi, de asta e bine să spui FCSB și nu Steaua, că FCSB, da? Da, nu mai există. Adevărat. E altă echipă. Există, și așa mai departe. Alta, da. Știința nu mai există. Nu zici RDG, că nu mai e. Că nu mai e, acum e Cehoslovacia, vorba ta. Ai văzut? Da. Ce să facem? Asta ne pare tare rău. Ne pare rău? Asta e viața. Dublu sau nimic. Cel mai deștept concurs radio revine mâine în deșteptarea la Europa FM.